Facem mama. Facem mama ochișori. Facem mama ochișori. Da. Dar tot mai... Bine, ți-ai dat ceva, eu știu, ceva... Să luăm canamicină. Canamicină sau ceva, eu știu. Ce s-o băgat gagiul acolo? Vede jos, așa, știi, la nivelul lui. Așa, să vadă bine. Fără așa mai mare. Refuleț, și bebe. Unde-i Luna? Hai să-ți prind și bala, că ai o băluță frumușică. Uite, e Luna acolo, da. Acolo e Luna. Toate zici că e o pisică. A, tu n-ai loc pe acolo. Hai, bebe, de acolo, hai. Haide, bebe. Haide, bebe. Haide, Luna. Haide, tata.